Salutare total mea, sunt Radu și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Să ne jucăm! Apucăm de muncă din nou. Trebuie să îmi dau opțiunile acestea. Și astăzi continuăm. Niște cărățune. Fac niște corniță ca să mai supraviețuim și noi, băieți. Fragmentăm. Mergem iar la mine, vreau să mă îmbogățesc. Și pe asta să-i mi fac ceva. Dar momentan nu să las așa. Lume. Mergem la minat astăzi, iarăși. Dar nu mai știu unde era nouă groapa în care minam, dar trebuie să văzut și în episodul trecut, am intrat într-o groapă în care n-am avut nimic și am uitat că trebuie să-mi iau iteme-uri ca să zic mina. Dacă poate fi un loc ușor bun acesta. Am iteme-urile aici. Vedeți? Cum câte iteme-uri avem? Nu ne ajung 10. Trebuie. Nici asta. Trebuie. Am spus că am tot meciul la mine, dar poate ziua de mâine, pentru că azi e așa și cred că m-am pierdut și nu mai știu pe unde. Unde am rocodit și uitați. Poate ne căsuța ar trebui să asta că trebuie să ne culcăm. Oameni buni, amici, tovarăși, cum vreți să mă spun. Deci am avut o zi nu prea colectoare. Cum nu sunt zilele de joc în care joc eu, nu sunt colectoare de foaia, sute de trestii. Nu, spun că mie mi s-a părut o zi cât de cât bunicică, ne culcăm. Și episodul acesta am filmat 6 episoade, că 6 minute cu George Mac, chiar dacă filmează așa de puțin, dar am făcut un intro și nu am destul la memorie ca să-l fac la un episod mai. Și aș propune, și nu știu când aș face cumva să-mi iau un card de memorie, nu mai mergem să minăm episodul ăsta, că e animale, că nu trebuie mâncare. O să mergem să irosim toamna coafele pe nimic. Animăluțe. Hai, animăluților, haideți. Oh,
un pic ușor. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Oh, fugi tu de mine, mă. Pigule, acum tu urmezi. Ia fugi. Tun, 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 tun. M-am omorât. L-am omorât pe asta mai rapid. Oh, ce frumos e aici. Asta de-am omorât câteva animăluțe frumoase, da. Ne trebuie papa. Și în caz eu să joc mai multe, să trebuiesc să am paturi făcute și de asta nu. Precum vedeți, am decât 2 paturi și aș vrea să le mut. 2 stau aici jos și 2 sus, adică așa aș vrea. După mine. Asta să pun la prăjit și m-a apucat. Las că prăjit data viitoare. Cam atât cu episodul de astăzi. Ne vom vedea data viitoare, amici. Bye, bye. Poate data viitoare multiplayer. Bye!